Eu credeam că în vacanță a fost cald, dar ieri când am întors erau 38 de grade, am înțeles că au fost chiar 39-40 de grade și din câte am văzut astăzi va fi la fel. Dar cu toate astea mă duc la sală, deci mă așteaptă mașina în care probabil sunt 45 de grade deja. Băi, ce faci, gândățelule? Mi-a fost dor de tine, băi, prințesă. Prințesa mică. Cei mai buni burgeri. Uai, Doamne, ce e aici? Ce faci? Ce faci?